Andrei trăia într-o lume de sticlă și oțel, o lume pe care o proiectase el însuși, clădire cu clădire, până când întregul orizont al orașului îi purta amprenta. Era un arhitect de succes, un nume șoptit cu reverență în cercurile înalte, un om a cărui avere se măsura nu doar în conturi bancare, ci și în siluetele impunătoare care zgâriau norii. Cu toate acestea, în spatele fațadei de succes, Andrei era un om golit. Locuia într-o vilă minimalistă, cu pereți albi și ferestre imense, o casă care semăna mai mult cu un muzeu de artă modernă decât cu un cămin. Fiecare colț era impecabil, fiecare obiect de mobiliere era o declarație de design, dar totul era rece, tăcut, lipsit de viață. Singura pată de culoare și căldură din universul său monocrom era Matei, fiul său de 8 ani. De la moartea Liviei, soția sa, cu 5 ani în urmă, Andrei se agățase de băiat ca un naufragiat de o scândură de salvare. Însă durerea îi amorțise sufletul, transformându-le într-un tată prezent fizic, dar absent emoțional. Îi oferea lui Matei tot ce se putea cumpăra cu bani, dar îi lipsea capacitatea de a-i oferi ceea ce copilul avea cu adevărat nevoie, o legătură reală, o bucurie împărtășită, o mângâiere care să vindece. Într-o sâmbătă după amiază mohorâtă de toamnă, rutina lor tăcută a fost spartă. Matei, care de obicei se refugia în lumea desenelor sale, a ridicat privirea de pe foaia de hârtie și a spus cu o voce stinsă: "Tati, mi-e poftă de o ciocolată caldă." Una adevărată, nu din aia pe care o face doamna Sofia. Doamna Sofia era menajera lor loială, o femeie în vârstă care încerca să umple golul lăsat de Livia, dar căldura ei maternă nu putea pătrunde zidul de gheață din jurul inimii lui Andrei. Cererea băiatului era simplă, aproape banală, dar pentru Andrei a sunat ca un clopot de alarmă. A realizat brusc că viața lor devenise o succesiune de zile identice, petrecute între pereții aceleiași case luxoase, dar sterile. A lăsat deoparte planurile la care lucra, un gest necaracteristic pentru el, și a spus: "Bine, campionule. Mergem să bem cea mai bună ciocolată caldă din oraș." Nu știa unde se găsea acea ciocolată caldă, dar era hotărât să o găsească. Așa au ajuns, la întâmplare, într-o cafenea mică, ascunsă pe o străduță laterală, un loc numit Colțul cu Povești. Era exact opusul lumii lui Andrei, caldă, aglomerată, cu miros de scorțișoară și cărți vechi, cu pereți din cărămidă aparentă și mese mici din lemn, fiecare cu un alt model. În timp ce Matei sorbea fericit din cana aburindă, Andrei a simțit o senzație ciudată, ca și cum ar fi fost privit. A întors capul, scanând încăperea, dar nu a văzut pe nimeni cunoscut. Cu toate acestea, sentimentul a persistat, o prezență invizibilă care îi trimitea fiori pe șira spinării. Nu știa atunci, dar în acel colț de lume uitat de timp, trecutul său se trezise la viață și îl privea cu o intensitate care ar fi putut tot ghețarii. Femeia care le-a adus comanda se mișca cu o grație obosită printre mese. Purta un șort simplu, pătat cu ciocolată, și avea părul prins într-un coc dezordonat. Când s-a aplecat să așeze cănile pe masă, Andrei a zărit pentru o clipă ochii. Erau de un căprui profund, melancolic, și pentru o fracțiune de secundă, inima i s-a oprit. Era o sclipire familiară în acea privire, o amintire îngropată atât de adânc, încât aproape că o uitase. A clătinat din cap, alungând gândul. Era imposibil. Era doar o coincidență, o iluzie creată de oboseală și de atmosfera nostalgică a locului. Însă, pe drumul spre casă, imaginea acelor ochi nu i-a dat pace. Înapoi în fortăreața sa de sticlă, realitatea rece l-a lovit din nou. Veronica, logodnica sa, îl aștepta. Era o femeie frumoasă, sculptată, perfect asortată cu decorul casei și cu statutul său social. Relația lor era mai mult un parteneriat de afaceri decât o poveste de dragoste, o alianță menită să consolideze poziții și să arate bine în fotografiile de la evenimentele mondene. Veronica a intrat în camera lui Matei, unde băiatul își așeza cu grijă un nou desen pe perete. "Iar mâzgălești pereții, Matei?" a spus ea cu o voce tăioasă. "Andrei, ar trebui să angajezi un decorator. Locul ăsta arată ca o grădiniță, nu ca locuința unui om de afaceri serios." Andrei a simțit cum i se strânge stomacul. Cruzimea ei subtilă față de băiat era un spin constant în inima lui, dar îl ignora, spunându-și că era doar stresată. A luat desenul. Reprezenta o femeie cu ochi căprui, zâmbind, care ținea de mână un băiețel. "Cine e?" a întrebat Andrei. "Doamna de la cafenea," a răspuns Matei.
Are un zâmbet bun. În zilele următoare, Andrei s-a trezit atras în mod inexplicabil de colțul cu povești. Se ducea singur, în pauza de prânz, sub pretextul că are nevoie de o cafea bună. De fiecare dată, o căuta cu privirea pe chelnerița cu ochi familiari. O chema Elena. Un nume comun, și totuși, pentru el, un nume care debloca o avalanșă de amintiri. Elena lui, prima lui iubire, fata de care se îndrăgostise nebunește liceu și care dispăruse din viața lui fără nicio explicație, lăsând în urmă doar o scrisoare seacă și o inimă frântă. A încercat să vorbească cu ea, dar ea părea să levite. Era politicoasă, dar distantă. Într-o zi, a prins-o la teșghea, când nu erau alți clienți. Ne cunoaștem? A întrebat el direct, incapabil să mai suporte misterul. Ea a tresărit și a scăpat o linguriță, care a căzut cu un clinchet ascuțit pe podeaua de lemn. S-a aplecat să o ridice, ascunzându-și fața. Nu cred, domnule, a murmurat ea, fără să-l privească. Probabil mă confundați, dar Andrei a văzut cum îi tremurau mâinile. Știa că mințea. Ceva se întâmpla, ceva mult mai profund decât o simplă asemănare. Această interacțiune nu a făcut decât să-i adâncească confuzia și să-i alimenteze obsesia. Se simțea ca un detectiv într-un roman de mister, unde victima era propria sa viață, iar indiciile erau fragmente de priviri și gesturi furate. Hotărât să afle adevărul, Andrei a început să caute în trecutul său. A urcat în podul casei părintești, un loc pe care îl evitase de ani de zile, un mausoleu al amintirilor prăfuite. Acolo, într-un cufăr vechi de lemn, a găsit o cutie de pantofi plină cu fotografii și scrisori din adolescență. A scos o fotografie decolorată. Era el, la 18 ani, îmbrățișând o fată cu ochi căprui și un zâmbet radiant. Era Elena lui. A pus fotografia lângă o poză pe care o făcuse discret chelneriței din cafenea cu telefonul. Era aceeași persoană. Ridurile fine de la colțul ochilor și umbra de tristețe nu puteau ascunde aceeași structură osoasă, aceeași formă a buzelor. Inima a început să-i bată cu putere. De ce l-ar minți? De ce s-ar preface că nu-l cunoaște? A început să caute o explicație logică, dar nu găsea niciuna. A decis să vorbească cu singura persoană care ar fi putut oferi un răspuns, singura constantă din viața lui, doamna Sofia. Menajera era în familia lui de dinainte ca el să se nască. Ea știa totul. A găsit-o în bucătărie, frământând aluat. I-a arătat cele două fotografii. Ochii bătrânei s-au umplut de o tristețe infinită. Domnule Andrei, a început ea cu o voce tremurată, sunt secrete pe care morții le iau cu ei în mormânt și e mai bine să rămână acolo. Presiunea creștea și acasă. Veronica devenea din ce în ce mai iritată de absențele lui, de privirea lui pierdută. Într-o seară, a izbucnit. Ce se întâmplă cu tine, Andrei? Ești aici, dar parcă ești la 1000 de kilometri distanță. Ne căsătorim în 3 luni și tu te comporți de parcă ai fi la o înmormântare. Este din cauza copilului ăstuia? Te trage înapoi. Nu are nicio ambiție, trăiește într-o lume a lui, a arătat cu dispreț spre desenele lui Matei, lipite pe frigider. Ar trebui să-l trimiți la un internat, să se disciplineze în acel moment, ceva în Andrei s-a rupt. Răceala ei, cruzimea ei calculată, disprețul față de singura ființă pe care o iubea cu adevărat i-au risipit orice urmă de îndoială. A înțeles că viața pe care și-o construia cu ea era o minciună, la fel de goală și rece ca pereții casei lor. A doua zi, în timp ce Veronica era la cumpărături, doamna Sofia l-a chemat în biroul lui. Pe masă era o cutie metalică, ruginită pe la colțuri. Mama dumneavoastră mi-a dat-o înainte să moară, a spus bătrâna. A zis să vă dau doar dacă veți pune vreodată întrebările potrivite. Cred că a venit momentul cu mâinile tremurânde. Andrei a deschis cutia. Înăuntru, un teanc de scrisori, legate cu o panglică albastră decolorată. Era caligrafia Elenei. Scrisori pe care el nu le primise niciodată. A început să citească. Prima scrisoare era datată la o săptămână după ce ea dispăruse. Scria că părinții lui o vizitaseră. Oameni puternici, cu influență, i-au spus clar că nu era suficient de bună pentru fiul lor, viitorul mare arhitect. I-au oferit bani să plece și să nu se mai întoarcă niciodată. Ea a refuzat.
Apoi au amenințat-o, spunându-i că îi vor distruge familia modestă. A plecat pentru a-l proteja pe el și pe ai ei. Dar nu asta era bomba. În a doua scrisoare, scrisă o lună mai târziu, Elena îi spunea că era însărcinată. Că purta în pântece copilul lor. Andrei a simțit cum podeaua îi fuge de sub picioare. A continuat să citească, cu ochii încețoșați de lacrimi. Scrisorile, trimise pe adresa părinților lui, deveneau din ce în ce mai disperate. Îl implora să-i răspundă, să vină la ea. Evident, părinții lui le-au interceptat pe toate. Ultima scrisoare era cea mai sfâșietoare. Scria că a născut un băiețel, dar că acesta a murit la scurt timp după naștere. O complicație, i se spusese. Durerea din acele rânduri era palpabilă, o durere care a traversat 2 decenii și l-a lovit pe Andrei direct în inimă. Dar apoi, a venit revelația finală. Într-un plic separat, era o scrisoare de la propria lui mamă, o mărturisire pe patul de moarte. Mama lui recunoștea totul. Dar adăuga un detaliu care a schimbat totul. Băiatul Elenei nu murise. Livia, regretata lui soție, care era verișoara îndepărtată a Elenei, știa toată povestea. Măcinată de vinovăție și de o dorință disperată de a fi mamă, Livia a orchestrat un plan diabolic. Cu ajutorul unui medic corupt, a declarat copilul mort și, câteva săptămâni mai târziu, l-a adoptat, spunându-i lui Andrei că este un orfan. Apoi s-a căsătorit cu Andrei, aducându-i înapoi propriul fiu, dar sub o identitate falsă. Matei. Matei era fiul lui. Fiul lui biologic cu Elena. Întreaga sa viață adultă, căsnicea, durerea pentru soția pierdută, totul era construit pe o minciună monumentală. Nu era doar un tată adoptiv care își crescuse singur copilul. Era tatăl biologic al unui băiat care fusese furat de la mama lui. Când Veronica s-a întors, l-a găsit pe Andrei stând în mijlocul livingului, cu scrisorile împrăștiate pe jos. Pe fața lui se citea o hotărâre de oțel. Ce-i cu dezordinea asta? A întrebat ea, iritată. Andrei a privit-o ca și cum ar fi văzut-o pentru prima dată. A văzut goliciunea din spatele machiajului perfect, lăcomia din spatele zâmbetului studiat. S-a terminat, Veronica, a spus el cu o voce calmă, dar finală. Te rog să-ți faci bagajele și să pleci, ea a izbucnit în râs, un râs bagiocoritor. Ești ridicol. Nu poți să faci asta. Avem planuri, avem o viață de construit, tu ai planuri, a corectat-o el, eu am de recuperat o viață care mi-a fost furată. Și în viața asta nu este loc pentru răutate și superficialitate. Nu este loc pentru cineva care îl disprețuiește pe fiul meu furioasă. Veronica a început să țipe, să-l acuze, să-i arunce în față toate sacrificiile pe care pretindea că le-a făcut. Dar cuvintele ei se loveau de el ca valurile de o stâncă. El nu mai era acolo. Era deja pe un alt drum. A privit-o cum își arunca hainele de designer în valize, cum trântea ușa în urma ei, lăsând în urmă o tăcere binecuvântată. Pentru prima dată în ani de zile, aerul din casă i s-a părut respirabil. A mers în camera lui Matei. Băiatul dormea, cu o mână întinsă peste un desen neterminat. Andrei s-a așezat pe marginea patului și l-a privit. Vedea acum în trăsăturile lui nu doar ecouri ale Liviei, ci și umbre ale Elenei. Ochii lui forma bărbiei. Era evident. Cum de fusese atât de orb? A simțit un val de iubire atât de puternic, încât i-a tăiat respirația. O iubire purificată de minciuni, o iubire care acum avea un nume și o istorie. A doua zi, Andrei s-a dus la colțul cu povești. Cafeneaua era goală, era de vreme. Elena ștergea mesele, cu spatele la ușă. El s-a apropiat în tăcere. Elena a șoptit. Ea s-a întors brusc, cu ochii larg deschiși de spaimă. El nu a spus nimic. Doar a întins mâna și i-a arătat o fotografie de-a lui Matei. Ea a privit poza, apoi pe el, confuză. Apoi, el i-a întins ultima scrisoare, cea în care ea plângea moartea fiului ei. Fața i s-a descompus. Lacrimile au început să-i curgă pe obraj, în tăcere. El nu a murit, Elena, a spus Andrei, cu vocea frântă de emoție. Ni l-au luat. Dar este în viață. E fiul nostru.
Și a crescut cu mine, șocul revelației a fost atât de puternic, încât Elena s-a clătinat și a trebuit să se sprijine de masă. Andrei a prins-o de braț, susținând-o. Au stat așa minute în șir, în tăcerea cafenelei adormite, doi oameni al căror univers fusese spulberat și reconstruit în decurs de câteva clipe. El i-a povestit totul, despre Livia, despre mărturisirea mamei lui, despre anii de minciună. Ea asculta, plângând, o mamă care jelea pierderea și celebra regăsirea în același timp. Când a terminat de vorbit, ea l-a privit cu o intensitate care i-a pătruns până în adâncul sufletului. Vreau să-l văd, a spus ea, cu o voce care era și rugăminte, și poruncă. Întâlnirea a avut loc într-un parc, pe un teren neutru. Matei se juca la tobogan, iar Andrei și Elena îl priveau de pe o bancă. Andrei i-a spus băiatului că Elena este o prietenă veche. Matei a fost timid la început, dar apoi Elena s-a așezat pe vine, la nivelul lui, și a început să-i vorbească despre desene. I-a admirat personajele, i-a pus întrebări despre poveștile din spatele lor. Treptat, băiatul s-a deschis. Au petrecut ore întregi vorbind, desenând împreună pe șervețele. Andrei îi privea și simțea cum piesele unui puzzle cosmic se așezau la locul lor. Era o conexiune instantane, o legătură de sânge care nu putea fi negată sau explicată, ci doar simțită. În acea seară, după ce Elena a plecat, Matei a spus: "Doamna Elena are aceeași ochi ca în desenele mele." Andrei a zâmbit. A înțeles că sufletul copilului o recunoscuse pe mama lui cu mult înainte ca mintea lui să afle adevărul. Procesul de a-i spune lui Matei adevărul a fost lent, delicat, ghidat de un psiholog. Dar copilul a acceptat noua realitate cu o înțelepciune surprinzătoare, ca și cum ar fi știut dintotdeauna că o parte din el lipsește. Acum, acea parte fusese găsită. Pentru a pecetlui acest nou început, Andrei a făcut un gest măreț. A vândut vila rece și impersonală. A cumpărat o casă cu grădină, o casă cu pereți colorați și dezordine veselă. Apoi, a cumpărat cafeneaua Colțul cu povești și i-a dăruit-o Elenei, oferindu-i nu doar siguranță financiară, ci și un loc al ei, un loc unde poveștile lor s-au reîntâlnit. Un an mai târziu, grădina noilor case era plină de viață. Era ziua de naștere a lui Matei. Băiatul, acum transformat, alerga și râdea zgomotos cu noii lui prieteni. Nu mai era copilul tăcut și retras, ci un vulcan de energie și bucurie. Pe terasă, Andrei și Elena stăteau de vorbă, ținându-se de mână. Relația lor nu era o reluare a iubirii pasionale din adolescență, ci ceva mult mai profund, o legătură clădită pe o fundație de durere comună, iertare și un miracol împărtășit. Doamna Sofia, care se mutase cu ei, aducea un tort imens, cu lumânări aprinse. Andrei a privit tabloul, fiul său, fericit și liber, femeia pe care o iubise prima dată și pe care o regăsise, și bătrâna loială care fusese paznicul secretului lor. A înțeles atunci care era adevărata arhitectură a vieții. Nu era despre a construi clădiri înalte, care să domine orizontul, ci despre a clădi un cămin, oricât de modest, unde fiecare cărămidă este pusă cu dragoste și fiecare fereastră se deschide spre un viitor plin de speranță. Adevărata avere nu se măsură în metri pătrați sau în cifre de afaceri, ci în râsul unui copil și în căldura unei mâini care o strânge pe a ta. Privind cerul, a simțit pentru prima dată, după o lungă și dureroasă iarnă a sufletului, că soarele începuse, în sfârșit, să strălucească din nou.